numele Tău și lupta și lupta ca o stea peste viața mea. Adonai este numele Tău, Adonai este numele Tău și lupta ca o stea peste viața mea. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Amin. Vă spun din nou bun venit în casa Domnului, pentru că aceste pereți sunt casa Domnului și noi suntem. Și pentru toate mulțumim Lui. Am început puțin mai târziu pentru că este ultima seară în care ne întâlnim formula aceasta cu frați din toate bisericile, pot să spun, și cu fratele Daniel, care spune Dumnezeu să-l binecuvinteze. El este păstorul de la Biserica Atos Fiți, All Saint. În această seară ne va sluji. Așteptăm un translator, fratele Adrian are o problemă. Și mă rog un frate care știți engleza mai bine decât mine, veniți să-l ajutați și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Din nou îl avem pe fratele Florin, care va sluji Domnul în această seară. Îl avem și pe fratele Vasile, ca să sluji în această seară. Vom avea rugăciuni, vor fi chemări, dar dorim să facem totul sub prezența Domnului.
De aceea vă rog să stăm în picioare, toată biserica. Și dorim să înălțăm o rugăciune. O rugăciune să chemăm prezența Domnului. Și ca Bunul Dumnezeu să binecuvânteze sufletul nostru, inima noastră. Doresc ca fratele Petrică Huțuțui să înaltă o rugăciune pentru tot ce se va face în această seară. Ca el să ceară ajutorul Domnului și Dumnezeu să lucreze el. Așa cum